Dacă vrem să vorbim despre traumatologie, nu avem cum să nu vorbim despre fracturile distale de radius. Cel mai des întâlnite fracturi la om. Fie că este vorba de copii sau adulți, oricare dintre noi are tendința de a amortiza o cădere, punând mâna în față, iar acest reflex duce des la fracturi ale încheieturii mâinii. Iar în cazul unei fracturi, ce vă doriți mai mult este să nu fie nevoie de o operație. Și da, în cazul acestor fracturi putem vorbi des despre un tratament conservator. Dar, odată cu creșterea speranței de viață și implicit cu creșterea calității vieții, nu mai putem spune, lăsați, aveți 65-70 de ani și nu contează dacă nu mai mișcați așa bine încheietura, important e să se prindă osul, chiar și puțin strâmb. Rata complicațiilor este astăzi mult mai redusă în cazul unei intervenții chirurgicale și asta se datorează unor implantate tot mai performante, unor cunoștințe mult mai bune ale biomecanice articulare și unor intervenții chirurgicale sigure și rapide. De asemenea, recuperarea este mult mai rapidă, deoarece imobilizarea articulației se face imediat, în comparație cu metoda conservativă, care după perioada de imobilizare este urmată de încă multe alte săptămâni de fizioterapie până la atingerea unei mobilități satisfăcătoare ale articulației. Ai o fractură distală de radius, fie izolată, fie asociată cu alte leziuni și vrei să vezi care este tratamentul cel mai indicat în cazul tău bazat pe studii și protocoale ce și-au demonstrat eficacitatea în medicina modernă, te aștept în cabinet. Numai bine!